necondiționată este acea iubire pură în care nu aștepți nimic, nu ai așteptări. E corect? Există? Necondiționat? Da. Nu există? Eu cred că da. Atunci când iubești o persoană, da, ca persoană, Da. e acea iubire infinită în care nu ai așteptări, doar știi că iubești ca persoană. Ca și conștiință, nu. Eu zic invers. Și ca persoană poți Nu să există iubești pe cineva, cum spuneai, nu Fără știu, să ca ai iubire așteptări. infinită, Doar iubești și atât. chiar dacă pleacă, îl iubești la fel ca atunci când era cu tine? Da, păi dacă consider că este mai fericit și îl iubești cu adevărat, fericirea lui este și a ta. Și chiar dacă a plecat pentru că se simte mai bine într-alt loc, da. Asta înseamnă necondiționată. Nu condiționezi, tu știi doar că îl iubești și atât. Asta în teorie, dar în practică există. Da, de ce nu? Păi și dacă el nu mai vrea, tu oricum îl iubești. Nu ai ce face. Dar de ce îl iubești? Nu știu, îl iubești și atât. Da, e un motiv. Ce ai văzut la el când de ți s-au aprins călcâiile, să zicem? Atunci când ți se aprinde călcâiele, înseamnă că îți place totul la acea persoană. Dacă ți aprinde doar un călcâi. Probabil că are și defecte. Băi, ce coincidență, chiar în călcâi mă scărpinam. Și auzi-o și pe Daniela. Aoleu. Deci e ceva care tu ai vrea să ai, nu? Iubire necondiționată? Dădeam exemplul ăsta, că de ce îl iubești pe X. Adică ce s-a întâmplat când a venit iubirea? Adică mergi pe stradă și, nu știu, deodată se întâmplă că iubești pe cineva sau se întâmplă ceva? Te referi la acei fluturași din stomac? Nu știu, o persoană pe care o iubești. O persoană pe care o iubești. De ce o iubești? Cum s-a ajuns la iubirea asta? Păi sunt mai multe moduri de iubi. Spre exemplu, iubirea de mamă, îți iubești copilul, iubirea de frate. Hai să mergem prima oară la iubirea asta între bărbat și femeie, că asta a fost prima oară. Da. Deci, ai fost îndrăgostită? Normal. Bun. De ce te-ai îndrăgostit de el? Păi mi-a plăcut totul la el. Deci prima oară ți-a plăcut de el, când De l-ai el. întâlnit. Nu? Da. Deci dacă nu-ți plăcea de el, nu Fizicul ai cum. Fizicul. Fizicul, corpul, tot. Nu știu dacă a fost ceva ce nu mi-a plăcut. Așa, deci te-a atras prima oară fizicul lui. Da? Da. Bun. Deci te-a Apoi atras ceva. calitățile lui. Te-a atras ceva. Frumusețea. Da. Mergem mai departe. Pe urmă, Asta e prima condiție ca să punctezi. calitățile. Ia ce calități Da. avea? Era bun, era Da. Atent cu tine, poate. atent. Te Da. simțeai liber nu știu, Da. te exprima în fața lui. Exact. Nu mă condiționa. Nu te condiționa, da? Deci te lăsa liberă. Deci primeai ceea ce tu îți doreai. Exact. Tu îți Da. doreai. Dar dacă nu primeai ceea ce tu îți doreai, Păi probabil că îl vroiai. nu-l vroiam. Nu. Ai văzut? Despre asta vorbim. Deci e condiționată Există dragostea. o iubire fără necondiționată, fără ca tu să primești ceva în schimb? Să iubești fără să primești ceva în schimb? Există așa ceva?
Da, Ai văzut? Când ne întrebăm sincer, conștientizăm da. că nu există. Sau, Adică, uite, am întrebat-o pe Violeta. Tu ai animăluțe? Ai animăluțe tu? da, am o pisicuță. O pisicuță. Și sigur o iubești. Prima oară că e superbă. Pentru tine pisica ta e cea mai frumoasă, da? Și a doua, pentru că, de ce? Că e o pisicuță blândă, mă face să râd, sau mă rog, E iubibil așa când vii acasă e și o vezi, iubibilă. te Așa. întâmpină. Dar dacă când veneai acasă, aia turba și sărea pe tine, o mai iubeai? Nu. Nu știu, cred că da, că era a mea, dar eu am ales-o. Da. Tu. Acum o iubești că e iubibilă, dar dacă de câte ori te-ar vede, ar vrea să sară pe tine să zgârie, ce-i faci? Deci te le-ar alerga pur și simplu în casă, ar turba. Ce să Da, faci? A, ce facem? Și s-ar căca în casă, și s-ar pișa peste tot, da? da. Noaptea te-ar zgâria pe față. Ar mai face la tine, oh, ia să vedem dacă o mai iubim. Deci vezi, toată iubirea, care noi zicem că iubim, o iubim cu un motiv. Ai un motiv. Și cealaltă care e condiționată. Pe asta e condiționată. Păi și Tot cea ești pură. condiționat. Adică nu îi pui tu condiții, eu așa credeam. Adică nu ai așteptări, știi, dacă iubești și atât. Înseamnă, da, condiționat înseamnă că tu ai așteptat din partea cealaltă. Inconștient, tu aștepți de la pisica ta și tu o iubești pentru că ea te iubește. Ea e iubibilă, e drăguță. Dar ți-am zis, dacă ea n-ar fi iubibilă și nu ar asculta de tine și ar face caca în toată casa, nu știu dacă ai mai iubi-o. Da? Dacă ți-a zgâriat toată mobila sau ce ar mai face ea pe acolo pe care ție nu-ți convine. Deci e clar că nu se poate. Deci este o iubire condiționată, să o condiționezi. O să iubesc pentru că două punte. Deci nu există pentru că după două punte ne iubim. Eu nu-ți închide microfonul. Dacă pe urmă ți-i tare. Deci când spui te iubesc pentru că și se pune două punte. Hai să-ți mai dau un exemplu foarte clar. Între un băiat și o fată când se întâlnesc, ei doi, la prima iubire, Da. știi că toți am trecut pe acolo. Inconștient îi spune, ce ai văzut la mine? De ce mă iubești? Deci chiar asta e întrebarea, de ce mă iubești? Inconștient unul la altul începe să spună, păi ești bun, ești frumos, ești așa, ești așa. De ce îi spune? Și el îi spune ei. De ce? Deci există un de ce. Nu? În momentul în care, să zicem, ei sunt împreună, da? Prima iubire, sunt împreună, fac drag, nu știu ce, îți dă unul la altul ceea ce, na, așa. La un moment dat, când el nu mai face ca tine sau tu ca el, adică nu-i mai dai ceea ce i-ai dat până atunci, adică să fii afectuoasă, devii și tu mai așa, imediat începe să răcească relația. De ce? Pentru că nu mai primește de la tine ce tu îi dădeai înainte. Și viceversa, bineînțeles. Nu dăm vina pe niciunul, nici pe băiat, nici pe fată. Amândoi la fel. Fiecare umblă să-și umple golul. Fiecare umblă să fie fericit. Dacă nu mă mai faci fericit, mă duc în altă parte. Nu te mai iubesc. Este așa, să vede asta sau nu? Da, uite, tocmai am conștientizat. Ai Eu văzut? credeam că există. Aha. Așa e. Aveți perfectă dreptate. Nu trebuie să-mi dai dreptate, trebuie să vezi tu. Mie Păi nu-mi nu dai am dreptate. văzut, păi am descoperit, tocmai am descoperit lucrurile astea. Încă o descoperire. Asta e. Că sunt și altfel de condiționări, nu cele pe care le-a explicat mai devreme acel domn cu... Exact. Alea sunt mai mari. Condiționează, Da. ești a mea, nu știu ce, nu pleci nicăieri, nu faci, ale altele. Dar și asta e tot un condiționare, dar nu sunt conștienți unul cu altul, că ei nu se iubesc. Am găsit, știi cum e iubirea asta? E cam așa, am găsit la tine ceea ce eu îmi doresc. Iar el a găsit la tine ceea ce el își dorește.
Corect. Poate vorbim de femei, da? Luăm femei, așa. Poate o femeie dorește să aibă iubitul ei casă, să aibă bani, să o ducă peste tot, să o plimbe. Alta poate nu dorește asta. Ea dorește liniște, dorește un băiat să o asculte, să fie lângă ea. Alta nu dorește asta. Ea dorește copii, dorește să, nu știu, fiecare are dorințele ei. Iar când își găsește ceea ce dorește, atunci face tot posibilul să-i dea și ei celuilalt ceea ce îi cere. De ce? Ca să poată să-l țină. Nu? Da, să-l atragă. Să-l atragă. Că la omul ăsta eu am găsit asta. Ceea ce eu căutam. Acum am să-i dau și lui ce vrea. Ce vrea? Uite, vrea să-i dau, nu știu, să-i vorbesc mai frumos, poate să-i facă mâncare, să fac curată, nu știu ce. Mă rog. Și Se el poate să completează unul cu altul. condiționează. Exact. Și fiecare se folosește de fiecare. Și îi spune că să o iubesc. Da, corect. Uite, am mai învățat o lecție. Dar ți-am dat exemplu chiar și la animal. Nu numai între un bărbat și o femeie. Chiar și la un animal îl iubești pentru că două puncte. Și pe urmă pune-ți-o tu. Uită-te la animalul tău și tu zici, pentru că nu spune mie. Dar tu știi pentru ce. Și spui, dacă toate astea pentru că, după ce le-ai enumerat, drăguță, frumoasă, cu minte, ascultătoare, nu mai știu cum, dacă le-ai tăiat după listă și ar fi nedrăguță, neascultătoare, dacă e mai Da. iubiu. Așa este. Da. Bun. Dar există o iubire necondiționată. Știi că există? Cea către Dumnezeu, către Creator. Nu? Nu. Da. Tu ai avut ghidare, nu? Poftim? Ai avut Da, am ghidare. avut. Da. Bun. Și aia În către ultima- Creator e condiționată. Și cel către Creator e condiționată, că trebuie să faci ce spune Creatorul. Stai liniștită. Dacă nu spui ce spune Creatorul, pe urmă te pedepsește Creatorul. Știi povestea, nu? Da. Bun. Deci acolo există condiții. Peste tot. Între ființa umană există condiții chiar și la Dumnezeu. Dumnezeu a zis că dacă nu faci ca El, te bagă în cazanul cu smoală. Da? Ai condiții, nene. Deci, dar există o iubire necondiționată. Iar acea iubire, hai să ne uităm. Când am terminat amândouă ghidarea și ți-am zis, uită-te la persoana care s-a arătat, nu mai știu cine s-a arătat atunci, mi-ai zis și am să Violeta. ce vezi? Așa. Și uite, am întrebat ce vezi, ce ai să spui despre ea, ce poți să-mi spui despre ea din ceea ce ești. Și mi-ai zis că nimic. Acolo nu era condiție. Nici de bine, nici de rău. Nu aveai nimic de spus. Păi da, pentru că vorbea conștiința. Acolo nu era nici sentiment de iubire, dar nici sentiment de ură. Doar era. Da, știu. Când a spus că nu nici iubire, nici ură, nici nimic. Gol. Nimic. Asta e iubire necondiționată. Nimic. Și nu o poți vede numai decât din ceea ce ești. Când privești oriunde îi privi, nu mai pui nimic. Nu mai judeci. Nu mai zici că e frumoasă sau urât. Dar într-o minte umană nu există așa ceva. Există
Îți dau, dar ce mi-este și mie. Cam așa. Dar a nu se Iubesc, da, confunda cu iubirea aia pe care o simte persoana. Că să zici că bun, asta nu-i bun, nu-i rea, iubesc pe toată lumea. Nu e nici asta. Nu E iubești doar pe așa, nimeni. ca un concept de iubire necondiționat, dar nu e neapărat o iubire. Am zis că acea Da, privire în care... Nu iubire, că nu este un sentiment, am spus. Dincolo de sentimentul de a iubi. Deci nu există sentiment în acea privire, am spus-o. Nici măcar sentimentul. Sentimentul e în persoană. Da, dar nici ură nu este. Că nimic. Da. Nici ură. Asta Absolut. cuvântul iubire cumva se confundă cu sentimentul de iubire. Da, pe mintea o ia ca... Mhm. Asta a făcut mintea, că odată ce Și o interpretează. Exact, odată ce acolo nu a fost recunoașterea, nu are loc recunoașterea, mintea interpretează iubirea în felul ei. Nu? Dar nu este, nu despre acea iubire să vorbim. Iubirea minții, iubirea personală, nu. Sau Iubirea fără unii au iubire numit-o sau fără iubire. iubire necondiționată. Alții au numit-o liniște, alții au numit-o pace, alții au numit-o nimic. Ai înțeles? Vastitate, infinit. Iar mintea, pentru ea e un concept. Iubirea fără iubire. Da. Iubirea fără iubire. Iubirea fără iubire e infinitul. Exact. Ești tu. Care nu mai Tu are. ești.